Salutare toată lumea și bine v-am găsit la al treilea meu episod de pe acest canal. Eu mă numesc Teo Bosianu și astăzi vreau să fac o promovare lui Flink pe scurt. Am mai filmat al doilea episod cu el, dar acum voi filma singur. Da, vreau să-i fac o promovare. El va juca jocuri cum ar fi Five Nights at Freddy's, Minecraft și alte jocuri pe care mi le-am menționat el, dar nu le știu eu acum. Da, bun, asta a fost. Am vrut să vă spun să vă abonați la canalul lui și la canalul meu, vă spun încă o dată. Eu voi avea episoade de Minecraft, de FNAFN, dar nu voi juca Five Nights at Freddy's foarte mult. Voi juca Need for Speed No Limit, voi juca Mortal Kombat X, adică 10, pentru cine nu știe. Da, voi să menționați, să dați like și să menționați în comentarii provocări nebune, dacă vreți să fac provocări nebune sau dacă nu. Eu am fost Teo Bosianu. Pe data viitoare, pa, pa!